Joc la loto până devin milionar. Bani băgați în lozuri până acum în termeni taximetristici 23% cu profit brut de 10%. Bang, o nouă zi, o nouă speranță de a deveni milionar și a închide canalul că mă dor degetele de la atâta răcăit. După cum ați văzut, orice câștig se mulțește cu 2 și avem nevoie de 3 sume identice pentru a câștiga suma de 500 în cazul de față ori 2, adică 1000 de lei. Dacă mai găsim încă o dată 500 acolo, am putea spera la un premiu major. A trebuit să tai sunetul la montaj pentru că am țipat ca nebunul și spărgeam timpanele. Revenim imediat pentru a verifica dacă am câștigat suma de 1000 de lei, dar mai întâi hai să coborâm puțin jos pentru a verifica cele 3 posibile premii. Avem 20 de lei, 10 lei și dă-ne un leu dacă se poate, fără multe zerouri, că ne ia panica. 10.000 de lei, e bine! Ca de obicei avem nevoie de 3 simboluri identice pentru a câștiga suma din dreptul lor și avem un diamant, după care o planetă și suma de 10 roni este pierdută. Trecem pentru 20 de lei niște bancnote și avem lângă bancnotele acelea niște alte bancnote, dar nu, iar planeta ghinionistă, ghenoasă. Pentru 10.000 de lei avem un vagon și mai avem nevoie de 2 vagoane pentru a câștiga 10.000 ori 2, 20.000 și nu! Rașchetăm totul frumos și ne pregătim pentru momentul mult așteptat, premiul de 1000 de lei. Te avertizez, dacă sub lingouri e scris 500 de lei, o să țip tare. Prea multe zerouri, iar ne-au ciuruit. Mai jucăm și mâine. Like, subscribe. Pa!